Ești un nasol cu lanț de aur la gât și creierul gol. Un perțoale de firmă false, bagi mec la mall. Ai un seria 5, îți pute botul, pleci că e mentol. Mor femeile după tine, fă-ți un control. Cap de b-ball, văd că tu n-ai rude, ai stol. Și o să-mi aduc în pistol muniția de război la paintball. Ești parvenit, dai cu banii lăutari, da, da. Acordeonul la maxim, acordeonul la maxim. Este tare și nimeni nu poate să mă doboane, fiindcă m-am valoare, tot timpul rămân în picioare. Nu mă duc la vale, găsesc o scăpare. Tare și nimeni nu poate să mă doboane, am putere mare. Când e vorba de cercare, vă las din soare, vă trimit la curcare. Mavian și pe sus mă ia. V-ați băgat în afacerea mea. Taci, dracu, dacă mă scoți un cuvânt, cred că-mi explodează capul. Mă mănâncă palma stângă, mă mănâncă palma stângă. O să vezi repede sau înmulțit, sau făcut grămezi. Poate nu mai văd eu bine sau m-am zăpășit. Vino să-mi numeri tu că eu m-am plictisit. Buzunarele mele fac femeia să mă viseze. Am notele mele, o fac pentru mine să danseze. N-ai nicio speranță, cheamă-mă în instanță. Ai o gură, îți iei muie, ai o ușă, îți iei clanță. La 2.20 curent alternativ, te țin continuu, că ești doar un poponar pasiv care iubește cucurul. Printre hienele cu funcții înalte în stat, am trimis bombe prin poștă cu mesajul: sunteți de căcat. Vă vreți în Europa, dar sunteți în fața lor, cum e Mircea Diacon în fața lui De Niro. Mare actor, pupați în pula americanii, am să râd, fiți siguri, când va cădea asupra voastră o ploaie de micuri. Ca un dependent de hero, pe urme cu antitero. Vă iau în pulă legile, mă piși pe kilometru zero. Vă doresc tot binele din lume și în loc de romanță vă dedic ca melodie sirena de ambulanță. Spus, dacă mi-ai fi dis o mână, ar fi fost de ajuns. Iubirea pentru tine a fost un joc plăcut. Tu te-ai jucat cu mine când tu te iubeam prea mult. Iubirea pentru tine a fost un joc plăcut. Să plece, păi de ce? Pula mea cum pula mea, cât pula mea să stea lângă tine, cât te suspine. Nici ea nu mai crede când spune că totul va fi bine. Cât a fost bine, a fost cu tine la greu, nu ține, te lasă o altă târfă proastă, spune destul și pleacă acasă. Tu spui lasă, va trece tot, dar se întâmplă iarăși. Atâtea faze de căcat din partea falșilor tovarăși. Vezi că toți din jurul tău sunt plini de venin, tu plin de chin, într-un declin de plin. Mai ai doar un suspin, mai vin. Oare frățioare, multe zile amare, ai fi vrut un alt scenariu pentru filmul vieții tale. Și o rază de soare care să-ți arate altă cale, dar speranța moare, doare din ce în ce mai tare. Și cu toate că poate știi că trebuie să le uiți pe toate, te gândești mereu de ce oriunde dai, numai